Salutare lume, ăsta e un nou joculeț pe canal, se cheamă Magic și am să fac doar un episod cu acest joc și dacă mergi începător o să vă bagi în tutorial și după aia vă știți voi. Am pus cu hir, doar că pe noi nu interesează, pe noi ne interesează să facem aici. Am trecut de toate nivelele astea, elite de astea și la ăla, chiar la Legendary sunt acolo, n-am reușit să trec, dar e foarte greu. Deci cum mai întâi un normal. Trebuie să am level 20. Cât level am? Cred că 17, nu? Da. Jucăm la elite atunci. Jucăm aici. Treci pe toți. Ai boss. După cum vedeți am două tankuri. Două de apărare. Și pot să scop ăsta să pun un healers, dar îmi trebuie și de asta. Ce să zic, dar merge și așa, în locul de astea fix pe mijloc, dar nu pot. Cred că și mai bine, uite, tank. Acolo tank, dar că face decât o rundă sau două, că nu trebuie. Mijloculeț, nu o să fac serii, nu știi ce el. Eu am level destul de măricel așa. Oricum faceți level imediat, că și eu mi-am ieri jocul. Deci vă dați seama. Înainte să și viață și ceva, să știți jocul foarte probabil, majoritatea că e foarte plăcea jocul. Mamă, ce mi-a dat taurul. Skill-ul ăsta, uite, pac așa și nu prea mi-a dat damage, nu prea mi-a plăcut, dar oricum îi dăm destul de mult damage. Fiindcă un level destul de mare mi-am pus, mi-am băgat de level mult în el și în ei, pardon. Pac. Perfect. Am dat acolo skill. Atât foarte. Ce e aici? Da, bă. Nu mă dă destul de mult damage. Stam cu tot va muri. N-am ce să fac. Mamă, bombardierele. Pum, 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 pum. Dă-ți ce pam. Cum mâina. Stau cu ăsta puf acolo. E ușor joculețul. De asta nu vă băgați la bun început cu level 1 la elite sau la legendary. Că nici eu nu pot. Colectez astea. Știi? Da, într-un minut am terminat. Stau. Printr-un de ăla, e snowman acolo. Printr-un reward. Pam, așa frumos. Uitați aici progresurile mele. De ce n-am făcut? Pe loc. Cred că am făcut runa, dar tot fel de porcării. Mi-am dat seama că au ajuns undeva pe aici. Că level 89. De bune, acum nu glumesc. Să zic cum e legend aici. De fapt, nu cred că să mă bag la un legend, cred că să mă bag la... Stai să văd. Deci aici. Asta, unde era un... Pac. Normal e aici. Am încercat aici. Merge din nou. Supereroiul meu, ia. Este acolo să vedeți mai aproape. Ăsta e nou. Și cu asta. Pam. Dacă poți
Asta, pampa mea. Asta. N-am dat ea. Asta pot da aici n-am pot fiindcă și ăsta îmi trebuie de aia. Cred să mă fac la ăsta, normal. Asta e că am făcut 24. Totul am făcut aici. Ce am terminat am impresia. Da, aici îmi trebuie level 20. Nu știu, cred că cam atât cu acest joculeț. Sper că v-a plăcut și să nu uitați să lăsați un like